Dar și ne-am găsit la un episod de Minecraft cu Ana. Bianca, ce cauți acolo? Vino încoace, mai aproape. Bă, nu știu unde e intrare. Bianca, stai acolo, aici. Bianca, vino înapoi. Bianca, vino înapoi. Dar de unde ai tu ironul ăla? Ia bine, că am o surpriză. Uite, aici am conturul ăsta era iron. În chest. Uite, în chestul ăsta mintite am ceva pentru tine. În chestul ăsta. Mersi! Dar nu la tot iron. Și avem aici. Vreau lemn. Pot? Eu am sabie înșantată. Da, cum ai înșantat-o? Păi mi-am dat de pe creative level și am 37 de level. Vrei să-ți înșantez o sabie? Nu, că îmi fac singură level. Îți arăt eu cum. Ia, cât ți-am luat? Cât ți-am luat? Stai un pic. Nici o in mai da. 2 in jumătate. Ce înșantare? Așa mai mereu. Nici un sharpness, nici ceva. Mă duc să-mi înșantez și eu unde e enchantment table-ul. Cât level ai? 8. Dar mie lapis. Ok, am revenit. Mai da lapis? Da. Bine, foarte bos. Sharpness. Bag sharpness. Ok, mai bagă una. Sharpness. Ai ăla... Ai mult iron? Nu mai este. Iac. Ce? Iaca, că mi s-a pus facecam. Iaca, nu trebuie să vedeți voi nimic. Dar de ce nu vrei să-ți arăți Că nu vreau. Care formă? ești caca la zris? Da. Bă, uite unde e țaca aia. Nu contează. Uite, Unde e vaca aia? uite. Uite și tu aia acolo. Mă duc să-mi pun anvilul. Eu nu mă pe asta. Bă, de unde ai tu ăla? Păi, l-am făcut logi. Am șarpele de pe sabie. A căzut vaca. Treci încoace. Dăm level. Bă, ce urât. Nu, stai. Ia de aici. Ia de aici dacă ți mânca. Oh my god, cum se vede ce e asta? Ce ăla-i dor? Da, nu, unde ești? Ce este? Credeam că am făcut o vacă așa. S-a auzit de la televizor. Credeam că am făcut vaca. Dar nu faci level lapis. Ce imaginație ai? Mă duc să-mi înșantez și un topor. Bianca, Zi. știi ce o să fac în casă? Ce faci? Spawner de? Faci. Ce? Bă, unde sunt ouăle de vaci? Bă! Unde erau ouăle de vaci? Eu le-am pus. Uite, s-au pus cu copul. Bianca, îți mai aminte și atunci că mă ataca un câine
nu mai e. Ia cât, Mă duc să-mi iau cât îți iau? o inimă. Cu ce ai dat? Eu, stai. Cât îți iau? Aoleu, o inimă și jumătate. Stai. Aoleu, noapte. Mobi? Da. Uite. Cât îți iau? O inimă și jumătate. Eu o inimă, micu, te rog, hai la somn. Ia, și de care e asta? Bă, poți să te bată în pace? Bă, poți să te lăguiesc în pat? Dacă dau așa pe tine. Ia, vreau și eu. Bagă-te într-un pat. Bă, dar să ia să fac asta. Bă, ai crăpat cu el. S-a vărat patul. Unde? Da. Doamne. Hai să facem o lume. Unde în lumea aia să fie numai bubuituri. Hai, Hai să facem dezastru o lume. gata. Ia tămătă. Gata, bă. Pune peste un rând. Ce să fac? Ana! Ne jucăm chestia care ne jucam noi. Scuzați-mă că se vede așa de rahat, pentru că Hai, nu știu tu de mă ce. îngropi. Uite de aici. Așa, gata. Hai. Bă, de ce intră? Aici e groapa. De acolo în mijloc. E groapă. Stai în mijloc, am zis. Și unde e mijloc? Acolo, unde stai? Stai acolo. E bine? Dau eu foc. Bă, am dat foc. What the... Ia ridică-te. Știu, m-am ridicat. Acum tu pe mine. Bine. Lasă-mă pe mine. Asta e bine joc. Lasă-mă pe mine. Ok, dau eu foc din înăuntru. Dar nu acum, că mi zic eu. Nu. Am dat din greșeală. Oh my god! Știi cum am sărit? Până aici am sărit. Până aici am sărit. Acum e eu. Gata. Pune mult. Mult pun. Tu cât ai pus mult? Mult am pus un deal din ăla jumătate. Și că am pus un deal din ăla jumătate. Strânge-te mai aproape de zid. Mai aproape de zid. Așa. Mai călcat în picioare. Să vezi când e gata. Stai că dau eu foc. Fă mult pe lângă pe tot. Mult. Da. Stai un pic. Haide.
Doamne, ce lag am. Doamne, cum am sărit. Știi când am sărit? Știi cum am sărit? Atâta eram. Aici eram. Și am venit. Unde eram eu? Unde? Până aici am sărit. Bă, dar nu mi-a... Aoleu! Bă, ce am în mână? Mă, mi s-a lăcuit încă nu mai știu ce am în mână. Pe bune. Lemn. Ce? Lemn. Într-un o să vin. Deci aici. Haide, fă-mă tu pe mine. Aici stau. De când le zic eu. Da. Hai. Da, haide asta. Și trebuie să închid filmul. Gata. Hai mai repede. Te miști acolo? Nu. Gata. Am dat în greșeală. Oh my god. Știi unde eram? Unde? Aici. Pe mine. Da, pe mână. Bine, cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Sper că Cam atât a fost și pentru episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Ne revedem data viitoare. Pa, pa! Dacă